Salut! Sunt Petruța Țuligă, fondatoarea Parentul, aplicația unde deja 6.000 de părinți își găsesc liniștea și răspunsurile de care au nevoie direct de la specialiști și medici. Vreau să împărtășesc două experiențe care au fost definitorii pentru începutul meu antreprenorial și lecțiile pe care le-am luat în speranța că vă inspiră și pe voi. Prima dintre ele se întâmpla chiar când aveam așa o licărire de ce urmează să însemne Parentul, unde unul dintre mentorii mei, femeie, mamă, mi-a zis la un moment dat: auzi, dar cine te crezi tu să faci asta? Nu vei reuși. Trebuie să recunosc că mi-a picat cerul în cap și mi-a fugit pământul de sub picioare, pentru că sunt fix cuvintele pe care nu vrei să le auzi la începutul experienței tale de antreprenor, plus că mi-a confirmat o frică de-a mea. Eu nu am experiență tehnică, nu sunt părinte și nu sunt nici psiholog sau consilier parental. Deci cele 3 elemente necesare ca eu să fac parentul posibil, nu le aveam. Întâmplarea face că, la ceva timp după experiența asta, am dat de o altă femeie, tot mamă, psiholog, care, deși nu mă cunoștea, dar auzind povestea parentul, a decis să-mi deschidă o ușă și m-a ajutat să găsesc primii 2 membri din echipă. Ce mi-au arătat mie întâmplările astea la poluri atât de opuse e că, 1, continuă să lupți pentru visul tău. Dacă e ceva care îți dă fluturaș în stomac, îți face ochii să licărească și pielea de găină, continuă să lucrezi pentru asta. Ai voie să fii obosită, ai voie să-ți vină să renunți, ai voie să ai nevoie de o pauză, dar găsește ancora aia care să te facă să continui, indiferent de ceea ce zic cei din jurul tău. Al doilea lucru învățat de mine e să-mi aleg mai cu grijă oamenii, să mă înconjor de cei care să-mi dea aripi să zbor, nu de cei care mi le frâng. Al treilea lucru e că, dacă nu poți să ajuți un om cu o vorbă bună sau cu o resursă, mai bine retrage-te. Nu îi frânge aripile, nu îi face o preliște în drumul său. Avem nevoie de oameni care să ne ajute să continuăm, nu de oameni care să ne oprească. Și al 4-lea lucru, că toți suntem la Women in Tech, e că tehnologia nu e așa de bau-bau pe cât credeam eu la început. E doar un instrument care ne ajută să ne ducem impactul la mult mai mulți oameni pe care noi ne dorim să-i ajutăm. Cam atât din partea mea. Happy March și să ne vedem data viitoare cu bine!